Piciorul! Jos, jos, jos! Apă, apă, apă! Pleacă un pic! A treia! A treia! A treia! A treia! Și! Mergi în spate! A treia cu stânga! A treia cu stânga! Și! Ești acolo! Low kick! Low kick! Low kick! Și! Hai, că nu e la fel! Acolo! Numără, frate! Numără! Dorin, a treia cu stânga! A treia cu stânga! Hai! Și! A treia cu stânga! A treia, Dorine! Hai că-l faci, Dorin! A treia cu stânga, Dorin, te rog, hai! Și! A treia, și! Bine, a treia, Dorin, a treia cu stânga! Relax, tata, te relax! A treia cu stânga, te-ai terminat! Bravo! Hei! A doua și a treia! A doua și a treia! Hei! Bine, mă! Ale! Dai, Dorine! Luptă! Hai, frate! Hai! Nu mă lupt, frate! Gata, ce pula mea! Expiră-l! A doua! Dorine, a doua și a treia! Bine! Gata, numără! Genunchiul! Hai, Dorine! Hai, Alman! Dorin! Nu mă lași! Gata, frate, cât ține numărătoarea aia? Cât ține numărătoarea? Hai, și! Hai, Dorine! Hai, Dorin! Hai! Hai! A doua! Este! Dorin, Bravo, mă!